Salut! Sunt Robert, iar astăzi vă invit alături de mine la un antrenament de casting pe lacul de la Câmpenești. Targetul meu de astăzi o să fie să lovesc clipsul în 150 de metri, respectiv 160 de metri, folosind un echipament complet echipat cu momeală, rig, fir principal de 0,30 și înaintaș textil. Stați aproape să vedeți rezultatele. Înainte să începem, vreau să vă arăt niște chestii destul de importante când vine vorba de protecția echipamentului și nu numai. Tamburul mulinetei să fie plasat pe baza mulinetei, cât mai jos, ca să protejăm axul central al mulinetei. Lanseta să fie mereu mufată. Verificăm mufarea înainte de fiecare lanseu. Plumbul preferabil să fie între inelul de 50 și cel de 40, primele două inele. Eu personal îl las undeva la mufare. Folosirea degetarului ca să protejăm degetul în cazul în care frâna mulinetei nu este destul de strânsă, firul poate aluneca și cauza probleme destul de grave degetului. Un alt lucru foarte important de menționat este încălzirea. Încălziți-vă bine brațele, umerii și șoldul, deoarece sunt solicitate la maxim când vine vorba de lanseuri la mare distanță. Acum, cu ajutorul picheților, măsor distanța dorită. Picheții sunt puși la o distanță de o lansetă, 4 metri, măsor 38 de ture și revin cu niște lanseuri să vedem dacă lovim clipsul. Acum că am măsurat tot pe picheți, verific încă o dată ca tamburul mulinetei să fie pe baza mulinetei, mufarea, plumbul cam la îmbinare. Dăm drumul la un lanseu să vedem dacă lovim clipsul la 38 de ture pe picheți. Clipsul a fost atins destul de ușor, pot spune. Hai să mai facem câteva lanseuri și dacă este cazul îl reclipsăm la 160 de metri. Mai fac în jur de 5-6 aruncări la această distanță, 38 de ture pe picheți. După aia mută distanța, remăsor tot și îl pun la 160 de metri. Toate lanseurile în 152 de metri, mai exact 38 de ture, au fost atinse cu succes. Simt că merge și mai mult. O să remăsor lanseta, îl pun la 160 de metri, 40 de ture mai exact și vedem ce iese. Un pont foarte util ca să evitați perucile în timpul lanseurilor. Evitați să umpleți tamburul mulinetei în exces cu fir și mai ales când măsurați pe picheți,
țineți cu două degete firul mereu tensionat când ulinați. M-am dezbrăcat un pic ca să-mi fie mai ușor mișcarea. Am norocul cu condițiile meteo că nu bate nici vântul, nu e foarte frig afară. Detaliile astea contează enorm de mult când vine vorba de pescuit în peste 150 de metri, 5-10 metri în plus. Deja depinde chestii foarte mărunte, mai ales cum avem și montura atașată cu rig și momeală. Haideți să vedem ce putem scoate. Echipamentul deja am verificat. Urmează doar să lansăm. Nu cum mi-am dorit, dar am atins clipsul. Urmează să mai fac o serie de aruncări să văd dacă pot repeta acest lucru. În timp ce recuperez montura din apă, vreau să vă zic și motivul pentru care fac antrenamentele de casting. Le fac cu montură gata de pescuit, să zic așa, ca să imit o situație reală de pescuit. Când sunt pe baltă, am un pat de nadă făcut și trebuie să ies după patul de nadă sau pe lângă, dar la o distanță mult mai mare decât patul meu de nadă. Patul meu de nadă, eu personal nu îl fac niciodată mai sus de 135-140 de metri. Dacă ne aflăm pe o baltă unde putem pescui tare și înainte, cum se zice, dacă începem partida direct la limita noastră de distanță, cu montură și cu momeală, ne formăm un pat de nadă acolo și dacă condițiile meteo se schimbă, vântul se poate schimba în orice moment al partidei. Dacă cumva nu mai putem ajunge chiar atât de sus cu lansetele de pescuit unde am nădit înainte, din nefericire o să blocăm peștii pe patul de nadă pe care nu mai putem pur și simplu pescui. Așa că eu am grijă mereu să aleg o distanță potrivită pentru aproape orice condiții meteo, vânt lateral, față, să pot ajunge cel puțin pe patul de nadă unde am nădit. S-a atins din nou în 160 de metri. Vreau să vă spun sincer că nici eu nu m-am gândit că după ce loveam clipsul destul de ușor și relativ sus în aer, în 152 de metri, nu m-am gândit că o diferență de 8 metri, adică două ture în jurul picheților, să îngreuneze treaba chiar atât de tare. Totuși vorbim de 8 metri distanță, dar totuși trebuie să mă bag destul de tare în echipament
nu folosesc o lansetă dedicată castingului și distanțelor extreme. Am la mine un Century C2 SP de 390, o lansetă cu o rezervă mare de putere, dar nu cu acțiune rapidă, ceea ce se simte un pic, dar pentru o lansetă de acțiunea lui își revine foarte repede, aș putea spune, și în drill este extraordinar de plăcut. Simt cu ea orice mișcare al peștelui. Când vine vorba de controlat peștele să nu meargă în standul vecinilor sau de tras un pic de pești de la agățătură să nu intre, este lanseta perfectă. Pentru nevoile mele își face treaba și pot spune că este lanseta făcută după placul meu. Mulineta este un Pazia SLD QD care mă ajută în lanseuri la distanță, deoarece are tamburul lung, așezează firul în X, ceea ce cred eu că ajută ca firul să nu fie lipit spirele între ele. Poate câștig, nu știu, 2-3 metri în plus la lanseuri din cauza asta, dar nu sunt sigur, este doar o teorie a mea. În acest episod folosesc o montură de tip plumb pierdut pe un segment de LED core de aproximativ 1 metru, un plumb aerodinamic de 116 grame, un forfac rigid de aproximativ 16 cm, echipat cu cârlic și o bilă de 16. Acum, dacă chiar vreau să cresc în distanță și nu mi-ajunge setup-ul respectiv, mai pot jongla cu Gemini pe helicopter, eventual pun o momeală mai mică, un Roniri cu un pop-up de 10 sau 12 mm și sunt 100% convins că mai câștigă câțiva metri în plus. Dar deocamdată pentru nevoile mele e arhi suficient cât am ajuns astăzi să lansez cu setup-ul meu. 160 de metri în clips, tot cu montură și cu fir de 30, părerea mea este destul de ajuns. După ce am atins obiectivul cu fir de 0,30, am schimbat tamburul, acum am un fir de 0,26, un fir mult mai suplu și mai bun pentru casting. Urmează să măsor aceeași distanță, 40 de ture în jurul picheților și să vedem dacă diametrul mai redus al firului ne ajută cu mult la atingerea acestei distanțe. S-a atins cu ușurință. Diferența între
Cele două diametre de fir este destul de clară. Firul mai subțire zboară mult mai ușor și lovesc clipsul când montura încă este mult mai sus în aer față de firul de 30. Deci, concluzia e trasă. Între timp avem un câine care sper să nu ne mișcă. Iată că am ajuns la sfârșitul acestui antrenament de pe Câmpenești. Targeturile au fost atinse cu succes și cu firul de 0.30 și cu firul de 0.26. În ambele cazuri am folosit un shock leader din textil cu montură de plumb pierdut, plumb de 116 grame și un forfac din fluorocarbon de circa 17 cm cu o bilă de 16. Dacă v-a plăcut conținutul, sper să vă revăd cât mai curând pe canalul meu de YouTube Roți and Reels și pe social media, atât pe Facebook cât și pe Instagram. Până data viitoare, vă urez fire întinse, salut!